salcie pletoasă, Maica Sfântă se opri și cu vocea ei duioasă către salcie grăi. Salcie, dacă ți-e milă, apleacă-ți crengile-n jos, să fac din ele o cunună pentru Fiul meu Hristos. Dacă îmi cunoști durerea și voiești să-mi o alini, dă-mi din Binecuvântat este Dumnezeul nostru, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-ne. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din morminte viața dăruindu-ne. Încă ne rugăm pentru odihna sufletului adormitului robului tău Nicu și pentru casei setelui, toată greșeala cea de voie și cea fără de voie. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Ca Domnul Dumnezeu să așeze sufletul unde drepții se odihnesc. Mila lui Dumnezeu, împărăția cerurilor și iertarea păcatelor Lui, de la Hristos Împăratul cel fără de moarte și Dumnezeul nostru să cerem Domnului să ne rugăm. Doamne, Doamne miluiește. Dumnezeul duhurilor și al tot trupul care ai călcat moartea și pe diavol ai surpat și ai dorit viață lumii tale. Însuți, Doamne, odihnește și sufletul adormitului robului tău, Nicu, în loc luminat, în loc cu verdeață, în loc de odihnă, de unde a fugit toată durerea, tristarea și suspinarea. Și orice greșeală a săvârșit el cu fapta, cu vorba sau cu gândul, ca un Dumnezeu bun și iubitor de oameni, iartă-l pe el, Dumnezeu să fie. Că nu este om care să fie viu să nu greșească, numai tu singur ești fără de păcat. Dreptatea ta este dreptate în veac și cuvântul tău este adevărul. Domnului să ne rugăm. Doamne miluiește. Că tu ești învierea și viața și odihna adormitului robului tău, Nicu Hristoase, Dumnezeul nostru, și ție slavă ți-nălțăm. Pentru fericită adormire, veșnică pomenire de Doamne, sufletului adormitului robului tău, Nicu, și fă-lui, Doamne, veșnică pomenire. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-ne. Și fă-lui, Doamne, veșnică pomenire. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din morminte
lumină-te, viață dăruitoare. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din mormânt viață dăruitoare. Domnului să ne rugăm. Doamne, Doamne, miluiește! Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, Cel ce stăpânești peste cei morți și peste cei vii, care dai hrană celor frămânți și îmbrăcăminte celor goi, binecuvintează hainele și darurile acestea, ca să le poarte cei care vor îmbrăca, iar pe adormitul robul tău, Nicu, îmbracă-l în veșmântul nestricăciunii, în haină înfrumusețată cu lumină și îl așează în locașul tău, ca să se bucure în veci în desătarea bunătăților tale și cu binecuvintează, Doamne, și toate celelalte lucruri care se vor mai împărți pentru pomenirea robului tău, Nicu, ca să-i fie lui de pomenire, spre iertarea păcatelor. Dorește, Doamne, sănătate și celor care vor purta aceste daruri de haine, spre pomenirea numelui adormitului robului tău, Nicu. Dăruiește și adormitului robului tău, Nicu, răspuns bun la înfricoșătoarea judecată Hristos și ne ușurează, Doamne, de păcatele pe care le-a făcut, cu fapta, cu cuvântul Său, că numai Tu singur ești păcat. Hristoase, Dumnezeul nostru, și ție slavă, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului, Cel ce ai preînchipuit prin pomul vieții, Cel din mijlocul raiului de viață făcătoarea crucii, pe care prea-iubitul tău fiu răstignit a murit și cu moarte pe moarte o murit. Cel ce dăruit bisericii tale crucea, armă nevinuită. Întărire în credință, nădejde tale de mântuire și dătătoare de viață, pentru aceea și noi, slujitorii tăi, care fără vrednicie ne-am împărtășit de harul tău cel atât de mare, aducând cinstire și mulțumire slavei tale cu smerite închinare, te rugăm, trimite harul tău cel bun și pogorârea Sfântului tău Duh peste monumentul acesta și peste semnul Sfintei Cruci, că căutând cu milostivire la crucea aceasta și odihnește pe robul tău, Nicu, care odihnește aici, binecuvintează și sfințește, ca să fie și pentru cei drept credincioși ajutor, mărire și credință, sprijinire și nădejde, biruință, ispită, spune în toate virtuțile, semn puternic, înfricoșător împotriva tuturor vrăjmașilor, văzuți și nevăzuți, iar pe toți care se vor închina și vor aduce rugăciune înaintea locului acesta și a crucii acesteia, fii, Doamne, lor ascultător, arată-i cu puterea crucii prea iubitului Tău Fiu, totdeauna biruitor, împotriva păcatului și a celor rele. Că Tu ești izvorul sfințeniei și dătătorul bogat al darurilor și Ție slavă, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Cu moartea pe moarte călcând și celor din morminte viață. Nicu, dinpreună cu tot neamul, cel adormit, totdeauna acum și pururea și în vecii vecilor. Binecuvintează, Doamne, totdeauna acum și pururea și în vecii vecilor. Amin, amin, amin. Ține partea, de aici, de aici. Cine mai dorește să sărute crucea? Cine poate? Moartea pe moarte călcând Dumnezeu să vă binecuvânteze și Dumnezeu să-L ierte pe voi. Doamne ajută! Să trăiți pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne și ne mântuiește pre noi. Să trăiți, să trăiți. Și de acum să împărțiți. La voastră binecuvântate. Doamne ajută! Mulți ani! Mulți ani! Hai, întâlnim! Asta e bine. Părinte, De la părinți. Unde? tot am viat din morți. Deci,
pleacă cu pachetele la Unde săraci. e Maria? Bianca? Și cu ea la el m-aș duce. Când s-a dus la un mormânt. Unde? S-a dus aici la un mormânt. Miloasă. Strângile și le-a plecat. Mai ca dar ei voiau Păi și lor ai tot întrat. Asta din mic de costin. E la toate. Am dat bine, da? Elza. Dumnezeu să le ierte. Vorbim, Doamne ajută. Vă dați prost, ăsta e. Dumnezeu să le ierte. Doamne ajută, vă dau. Da, da. Păi da, adus Sorin, trebuie 40 de XL. Am 60 și ceva. Auzi, la respect. Cu burte. Alin! Cu mama, eu loc să mă duc. 62 eu vreau. a rămas așa plecată ca să Da, așa, corect, așa.
Gata?
Ce nu? Oameni buni, să cântăm un program special în memoria lui domnul Nicu Cantea. Dumnezeu să-l odihnească. Și cântăm și o melodie pentru copilașii lui, pentru doamna lui, pentru doamna Mariana și toată familia lui domnul Nicu. Dumnezeu să-l odihnească. Mergi, mergi. Dar nu. Câteva vorbe de la Maritaleni, băiatul lui doamna Mariana. Să rămână din toată inima. Pentru domnul Nicu Cantea, Dumnezeu să-l odihnească. Pentru copilașii lui, pentru nepoții lui, pentru toată familia lui, într-un cuvânt. Să cânt și eu două vorbe din toată inima. Că omul lume când se naște nu știe ce răul paște. Sunt cuvintele de la domnul Nicu Cantea. Se naște, el nu știe ce răul paște. Și necazuri și bucurii, chinuri grele ce nu le știi. Iau. Eu dacă știu că într-o zi copiii mei m-ar părăsi și pentru ce aș mai trăi, acum le fac bucurii. Iau. Acum după ani de zile vin copiii mei la mine. Mai Doamne, și-au venit fetele mele care mă mândream cu ele, Bianca și Maria Și Laura. sunt fetele lui tată, mai ales și Maria. Iau. Și pentru Hasan un fost special. Dar tot am și eu pe cineva. Sunt copiii mei, puterea mea. Nu mai zic de nevasta mea, că n-am suit în viața mea. Uite-mă, bărbatul meu, dar tu ești sufletul meu, dar tu ești bărbatul care am să te iubesc mereu. Ce spune? Ceva. Da, scrie cartea cărților că legendele nu mor. Am venit la bărbatul meu
Eu n-am să uit în viața mea pe bărbatul meu, puterea mea, pentru domnul Nicu Cantea și copiii lui. Ai și soare. La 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 Comes into my business like I'm Cea la 2 ani de zile, cea la domnul Cantea, la Nicu Cantea, soțul lui doamna Mariana, care, cum s-a pomenit, face la cea mai mare valoare pentru bărbatul ei. Și să fie și din partea copiilor, lui Bianca, lui Maria, lui Laura și lui băiatul Hasan, pentru cel mai scump tată din lumea asta, care nu se va uita niciodată. Dumnezeu să-l odinească pe domnul Nicu Cantea cu respect și onoare. S-a împlinit 2 ani de zile acasă. Doamne, pe măicuța mea sunt vază. N-am cuvinte să vorbesc, tată, eu de aici vă mulțumesc. Nu mai pot să-ți vindec rana, îți mulțumesc, Mariana. În voi este bunătatea, îi mulțumesc lui Bianca. Nu mai pot să vindec rana, asta e durere grea, știe și la ura mea, mă. Știe
lume, măi. Ultă este o valoare unui Nicu Cantea, Doamne, de-acolo de ceruri sfinte, știu că Nicu meu mă aude. Ia uite, spune doamna Mariana pentru cel mai scump bărbat și copiii lui la fel. Mai Nicule, eu îți fac mare pomană, mai secat la inimioară, de când, Doamne, că ai murit, la inimă tu m-ai frit. Mai mă fac că eu zâmbesc, dar în sărănită te iubesc toată viața cât trăiesc. Ce când iubeam pe Hasan și cu el mă lăudam, auzi să se facă Hasan mare și să-i dea tata valoare. Au, cine este bunătatea? A fost Doamne Nicu Cantea, care ne dă bunătatea. Au, ce rău e fără tata. Ia uite, spune doamna Maria. Mariana pentru bărbatul ei. Toată viața te iubesc, cât o lume mai trăiesc, de-aia plâng și împărțesc și mă rog să te visez, și mă rog să te visez. Să aveți numai bucurii, am nepot și am copii. Aud aici plâng lacrimea mare, i-am lăsat fără tata ei. Aud ce mai mă bucuram, nepoții dacă îi vedeam și în față mi strângeam. Mariana, ce mai mă bucuram. Nepoții de mi vedeam. Ia uite, spune copii pentru cel mai bun tată. Din partea lui Maria. Bianca, Hasan și Laura. Când la tată vrei să ajungi, faci tu nene chiar prin munții.
trebuie să ajungi la el și să nu lasi mâine. Ai da munții la un parte, ca tatăl meu nu se poate. Doar să jug la crucea lui și durerea ca să-i spui. Spune tata, Domenic Auzi. Dar i-am iubesc, Doamne, copiii mei. Când plânge ei, Doamne, dar plâng și eu. Când plânge ei, Doamne, plâng și eu. Hasane de focul tău a murit și pane rău. Spune doamna Mariana. Mai Nicule, ieși afară un minut. Ieși afară un minut, să stai cu mine de gândă. Un minut să stai cu noi, la urmă pleci înapoi. Un minut să ieși afară, că e vânt de primăvară și Maria n-are rană. Ieși afară un minut, doar ca să spun un cuvânt. Să te văd puțin la față, că eu viu de la distanță. Noi am venit în vacanță, noi atunci când am venit, orice foc man ne-a lovit. Ce-aș vrea eu nu mai să poate, ce-aș vrea eu nu se mai poate, Mariana ca aici târând de moarte. Nu mai pot să ies afară, știu că v-am pus la toți rană. Așez și doar o secundă, că tu ești nevasta mea bună. Să-i doresc sănătatea, auzi și lui fata mea Bianca, și să-i spun lui Laura că ține tata la ea. Să-i spui lui Maria mea că mult o iubește tata. Auzi și mai este cineva, Hasanele în viața mea, Hasanele în viața mea, măi. Și câteva cuvinte adevărate, că le știu și le gândesc. Pentru Nicu Cantea, pentru familia lui îndulerată, care s-a împlinit 2 ani de zile. Iau ce spune o doamnă, doamna Mariana. Am de toate și mi-e bine, dar Nicule, eu nu te mai am pe tine. Măi Nicule, am de toate și mi-e bine, dar nu te mai am pe tine. Tu știai făcut de mine, mamă. Aș da banii toți în casă, Nicu a meu să fie în viață. Dar ce-aș vrea eu nu se poate,
Nicule că ești în poartă, Nicule că ești în poartă, mama. Ia-uși, le spun la copiii mei, am rămas mamă pentru ei, chiar dacă nu moare tată, nu vreau să-l uităm vreodată, cum maică să îl uităm, că de tata noi plângem și ieșim afară. N-a secat la inimioară, că aveam cel mai bun tată. Plângem și ieșim afară. A trecut 2 ani de zile, de când tata nu mai vine. Și eu sunt prea supărat de când tata mi-a plecat. Au făcut mormântarea toată. Nu, adevărul că a fost nota 10. M-a ajutat foarte mult. A fost cel mai bun prieten. A fost cel mai I-a dat Dumnezeu tot ce trebuie ca să ajute altul. Și asta nu e. Dumnezeu să odihnească. Dumnezeu vede pe eu. Dar uite că vezi că pe cei mai buni ia Dumnezeu.
Muzica la masă. Pentru domnul Nicu Canta și copiii lui. Din partea lui Habi, pentru Nicu, domnul Nicu, să-i fie țărâna ușoară, să trăiască surioara lui, să-i dea Dumnezeu fericire, să-i dea Dumnezeu tot ce își dorește în viață, să o țină Dumnezeu sănătoasă pe doamna Mariana și copiii și nepoții, să fie fericită. Și pentru frățiorul lui, pentru Nica, când mă doare inima și o văd, când mă doare inima și o văd pe fata mea, pentru Bianca, nepoțica lui, să trăiască doamna Mariana 1000 de ani. Ascultă, ascultă Nicu al meu, am să te iubesc mereu, am să te iubesc mereu, că tu ești bărbatul meu. Au venit copiii tăi, care te mândrei cu ei și auzi cu mine. Haide. Eu mă rog, Doamne, la tine să îți ții fetele bine, țin-o fă mama în viață, am o mamă cu dulceață, să chinuie să ne crească. Eu te iubesc, Mariana mea, te iubesc, Mariana mea, că tu ești nevasta mea, tu ești toată mila mea, te iubesc, bărbatul meu, te iubesc, Nicu al meu, tu ești în sufletul meu, la. Ce spune domnul Nicu, care-i rugă mintea mea, mai Doamne, care-i rugă mintea mea, să ascultați de Mariana. Eu vă rog, fetele mele, că aveți mamă cu putere,
Ca pe mamă cu putere. Ia uitați, ia uitați-vă la ea, supărată-i Mariana. A venit la bărbatul ei, că asta este ochii ei. La, la, la. Și domnul Sorin, două vorbe. Mă țin tare ca o stâncă de granit și nu mi-e frică. Am inimă de mămică, am inimă de mămică. Nicule, spun ceva, că eu îți simt lipsa ta și copiii mei la fel. Poate te faci un înger să cobori în visul meu. Știi că te iubesc mereu, mie și la-i mei copii, două vorbe să ne spui. Doar o clipă să te văd, că mi-e dor și nu mai pot. Mă uit dar pe un tablou și nu văd zâmbetul tău. Tatăl meu, inima bună, ce bine e leagă împreună. Au mai ales de sărbători, fără tatăl meu simt că mor. Dar trebuie ca să trăiesc și nepoții să-mi cresc. Nicule, îți ducem dorul, plângem toți că-ți ducem dorul. Trece ani peste ani, autul rămâi adevărat. Ia-o, ia-o. Ușor, ușor. Doar o clipă mai privește după ta. Nu plânge, sărbana Mariana. Doar o clipă, Adihal, mai privește urma ta, mai Adihal. Nu plânge, sărbana nevasta mea. Te iubesc, Mariana mea. Tu ești jumătatea mea, n-am să uit în viața mea. Of, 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 copiii mei. Mai mă rever, mai mă rever. Of, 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 copiii mei. Îmi e tare dor de voi. La, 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 la. Și vreau și un domino, lentă normală, da, domino.
Ia să auzim ce spune Domnul Nicu. Oameni. Din tot ce-am trăit, azi vă povestesc. Și lacrimile nu se mai opresc. Câtă fericire, cel mai fericit era pe mult și astăzi nu mai sunt. Am fost cel mai mare om pe acest pământ. Pentru mine și familia mea, pentru copilașii mei, că găiagă sunt ochii mei. Dar tot am și eu pe cineva, o am pe Mariana mea și ține la viața mea, ține la copii, ține la copii, că găiagă sunt ochii ei. Mai ales fetele mele, mai ales fetele mele, nu mai zi la băiat. Și vreau să cânte Nea Sorin melodia aia. Du cu mine. Da. Ia galul la mine. Da, 10, da. 10, nu, 10, da. Pentru Nicu cântă melodia asta, fraților, și tot ce se cântă numai pentru el. Pentru tatăl vostru, Dumnezeu să-l odihnească în pace, fraților. Tată, omul nu-mi călător, odată știu că-mi să mor. Jos când pică, toți banii nu-l mai ridică. Omul lumei călător, tată-mă, odată știu că-am să mor. Atunci omul jos când pică, toți banii nu-l mai ridică. Spune copiii. Dar prin căsători am umblat, nu i-am găsit lui tatăl încă. N-am păcit să mă răzbun, am ajuns să plâng pe drum.
Laura, Bianca, Maria și cu Hasan. Tatăl meu, oftăicuțul meu. Dați mai ce vă rugăm frumos. Maria, ai rămas sub amintire. Tată, pentru noi legendă vie, pentru noi legendă vie. Ce spune fetele lui Nicu? Spune Maria, Laura și Bianca. Și Bianca așa spune: Tată, tu pentru mine și minune, ai rămas legendă vie. Tu pentru noi n-ai murit, să ai sufletul liniștit. Uite, tată, că-mi vine să vede că ești iubit. Ia uite ce spune acum. Trecem puțin în partea elantă de domnul Nicu, tata nostru acolo. În Palatul Mare al lui Dumnezeu plânge și te-i mulțumesc, plânge Nicu al meu. Deodată s-a auzit un glas de la răgușit. E vocea lui Dumnezeu, ce cu tine, Nicu al meu. Doamne, mi-este dor de-ai mei copii, că nu pot să-i mai mângâi, că nu pot să-i mai mângâi. Mi-este dor de-ai copii. Să mai repetă vorbele astea frumoase. Acolo în cerul. Pentru tecuțul vostru, pentru Nicu, cante Dumnezeu să-l odinească. În Palatul Mare al lui Dumnezeu aușea de și tata și plânge de greu. Deodată s-a auzit un glas de la răgușit. E vocea lui Dumnezeu, ce Nicu ne dă-ți greu. Doamne, mi-este dor de-ai mei copii, că nu pot să-i mai mângâi. Ce spune bunul Dumnezeu? Uite-te acum la mormânt, toți copiii ți-am venit. Îți dau voie să-i privești, dar nu poți să le vorbești. Uite-te din cer la ei, că au venit copiii tăi. Atențiune, domnilor! De la Javi, pentru Bianca, pentru Laura, pentru toți copiii lui Nicu Cantea, pentru Hasan și pentru doamna lui, pentru doamna Mariana, pentru soțul ei, pentru Nicu Cantea, pentru copii. Să-i fie țărâna ușoară lui cel mai adevărat tată, cel mai bun prieten al lui Avi, fraților. Dumnezeu să-l odinească pe Nicu Cantea. Uite-te acum la mormânt, toți copiii ți-au venit și mă doare inima. Văd tabloul lui tata, mai Nicule, a venit Bianca-ta, mă. Că eu mă uit la tablou, mi-amintesc de tatăl meu. Tată, cum mă strângeai la pieptul tău și de toate mi-ai duceai. Of, tată, ce ne iubeai, toate plăcerile ne făceai. Ne-ai crescut așa de bine, cum să uităm noi de tine. Noi venim la Gandăgan pentru tata number one
Și chiar dacă n-a murit, lui îi ține tot în gând. Unde merg și unde mă duc, stau doar cu micul în gând. Oh, ce tată n-am pierdut de el. Care pe care n-are. Se pune acolo. Ce faci, mă, de mai bine. Ia de aici, așa, nu? Eu vorbesc de la Harnică, Marca. Îți spune Habi ce bagă. Știi, Maria, ce știi? Spune tu nu uita. Habi i-a promis ceva. Nu te uite toată viața, mă. Că nu vine câteodată Că nu vine câteodată Și mai ia dorul de tată Și o întreb pe mama mea Și îi spun lui mama mea Că mi-e dor de tăicuța Este dor de tatăl meu Care am să iubesc mereu. Să ascultați copiii mei ce spune domnul Nicu Carte. Să ascultați copiii mei. Aveți mamă lângă voi. Aveți mamă cu valoare. Aici și peste hotare. Mereu vă vindecă rana. E inima lui Mariana. Aia e măicuța voastră. Aia e regina voastră. Vine preotul aici. Stop. Dumnezeu să-l odihnească pe Domnul cu Canta. Două cuvinte, așa cu lește necunoscute, pentru Nicu Canta, pentru fetița lui, pentru fata lui, pentru Julieta. Laura, scuze. Laura și Charles. Am fost un tată, tată adevărat. Și văd că Laura nu m-a uitat. Nici al meu, nici al meu. Eu la cantea meu, eu vin mereu, tatăl meu.
micuțul meu, în suflet te por mereu, că eu sunt fetița ta, tu spuneai de la ura, tu spuneai de la ura, tată-ți spor doar amintirea ta. Îi traduc după aia. A venit și ceas al meu, a venit și ceas al meu, să-i dea bine Dumnezeu. Au, you wanna... Ah. Tată, doar un minut să ieși afară. Au și Charles, vreau ca să te vadă, să te vadă la ura. Și cu Charles, că-i viața ta, ai venit aici, tata, măi. Aici e greu, nene. Aici nu ne jucăm, cântăm adevărat. Elegant așa cum și tăicuțul lor. Când vezi sărbătorile, am apucă lăcrămine. Nu vor Charles ca să mă vadă, că se gâria la inimioară. Eu mai fac că îi zâmbesc, dar lacrimile-mi pornesc și îi spun, tată, te iubesc. Aici surorile, puterile lui Nicu cantă. Și asta cu fetele mele, Da, care? cantea că știu că tu țineai la ele. Ce fericită era Bianca când te vedea. Îi spunea lui Laura, îi spunea lui Laura, nu ne iubește tata. Ne-a făcut viața frumoasă, ne aducea de toate în casă. Mai e și Maria mea. Tata pe toate ne iubea, dar de mama mea nu vrea, mă. Mai e și Hasan al meu. Tot Charles. Până și nepoții mei au, până și nepoții mei. Spune, tată, ce mai vrei? A venit de să vezi respect și onoare. Au, știi, tată, te iubim tare. Iau ce spune. Au, că e greu ca să fii fată și să nu mai ai un tată. E venea să nu te crede. Ne unim puterile, tată, și ne crește forțele. Ți-au rămas vlăstarele, ai fetele de valoare. Și pe Charles la băroan să știe că e onoare. Și de Hasan nu doare, și de Hasan nu doare. Fac acum adevărat. Cu respectul și mândria văd, cu respectul și onoarea, Maria, nu că nu ți-ai pierdut răbdarea. Mi-ești femeie credincioasă și de aici te iubesc. Ce păcat că nu trăiesc, două vorbe să-ți rostesc. Mariana, te iubesc. Acum, gata, scrie, Eu te rog, Laura tale, s-o țineți pe mama tare.
Ia uite ce spune. Nu se vaită vreodată. Ea spune că e sănătoasă. Spune Nicu Cantea. Să-i dea Domnul sănătate, că aveți mamă cu dreptate. Că trăiește mama voastră, vă face viață frumoasă. Dar voi nu uitați de tată. S-a împlinit 2 ani de zile. Mariana și arde sufletul în tine. Cum să mai fiu bucuroasă? Mai mă facă râvăroasă. Chiar dacă am viața frumoasă și aflu tot pe masă, îmi lipsește cineva. Și ăsta e urmarea mea, ăsta e bărbatul meu care mă iubire. Fără Nicu este greu. Refrenul ăsta. Tatăl meu, tăicuțul meu, nu te vom uita mereu, te purtă în inimioară, că ne-ai fost viață mea dragă. Și mai am 2 strofe pentru Biaca, pentru Maria, pentru Laura și pentru... Rămân singur cu morții. Și rămân la Biaca. Ască măicuța asta și Dumnezeu să fie. Tată, voi plecați acasă cu toții. Bianco, eu rămân singur cu morții. Iau ce spune tăicuțul nostru. Vine sărbătorile, să vă iubiți surorile, ca surori să vă iubiți și împreună ca să fiți și să stați toate la masă, cum vă strângeam eu odată, chiar dacă nu mai trăiesc. Știți bine că vă iubesc. Nu uitați, v-am spus mereu. Taică că-ți fără tată e greu. La asta nu m-am gândit, ca să mor așa rapid. Dar cu pumnul prin spitale să dărâm porțile, Doamne. Am și porțile dărâmam pe tatăl meu de salvan. Ce să fac că s-a întâmplat? Mai părăsit tatăl meu și mai părăsit cu greu. Niciodată nu uităm numele tău, ție sărbăt și te pomeni mereu. Un Nicu Cantea-l meu. Dumnezeu să ierte, Dumnezeu să ierte. Să fie sărâna lui ușoară și bravo vouă că vă iubiți, tată, ce să las. Vă pup, să rămână drum bun și... Unde ești de...
Dar voi nu trebuie să fieți nimic ca să mâncați. Uite cu... Au făcut în mare. Unde să mă duc eu, Doamne, când mi-e sufletul zdrobit și când inima mea varsă plânsul cel mai chinuit. Unde, Doamne, să apun
cine să mă ducă.